Hei, salve oameni buni și bine ne-am regăsit! Astăzi o să fac niște coaste de porc la cuptor, o rețetă pe care am mai încercat-o, mi-a plăcut cu adevărat. Să știți că se face foarte ușor pentru că nu avem nevoie de foarte multe ingrediente. Timpul de preparare o să fie undeva la vreo 2 ore, cam așa durează, dar ies niște coaste chiar bune. Eu vă las că mă duc să-l chem și pe Zvecta. Până una alta, vă salut și toate bune! Să-i dăm drumul la treabă. În prima fază voi tăia în jumătate această coastă pentru că o vom pune în tavă și voi face o tăietură cam de aici. Bineînțeles, nu pe os. Și ne vom ocupa de prepararea sosului pentru coaste. Stați că nu-mi găseam furculița. Haideți să vedem, oameni buni, ce a ieșit. De mirosit, să știți, miroase foarte bine. Haideți să începem mai întâi cu bucata aceasta. Alcuții mai mic n-am găsit, așa că ne chiunim un pic cu asta. Oh, cât de fragedă este. Așa. Osul iese cu ușurință, carnea este chiar fragedă. Haideți să vedem și cealaltă bucată, dacă este făcută.
Uitați cât de ușor se desprinde. Gata, oameni buni, am terminat de mâncat. Chiar vă recomand să faceți rețeta aceasta când aveți timp, pentru că e gustoasă, gustoasă. Vă mulțumesc mult că ați avut răbdare să vă uitați până la finalul acestui clip. Și dacă vreți să mă susțineți, o puteți face gratuit cu abonare la canalul acesta, la Zvecta. Și să rugați prieteni sau membri ai familiei să se aboneze, că mă ajută chiar foarte mult. Și nici nu mă supăr. Hai, ne vedem pe data viitoare. Cheers!